găsit! Astăzi vom vorbi despre acumularea de kilograme pe fond emoțional. Este vară și ne dorim cu toții să arătăm foarte bine, fie că ne pregătim să mergem în concediu, fie că mergem la birou. Se pare că pe parcursul sezonului estival, lupta cu kilogramele în plus este mult mai puternică decât în restul timpului. Cu toate acestea, la fel de puternice sunt și tentațiile culinare, mai ales dacă mergem în vacanțe. Este foarte important să ținem cont de faptul că peste 75% din kilogramele acumulate în plus sunt și din cauza mâncatului emoțional. Mâncat emoțional înseamnă să asociem anumite stări precum stresul, oboseala, lipsa validării sau singurătatea cu actul de a mânca. Așadar, de ce ajungem să mâncăm pe fond emoțional? Mâncăm pe fond emoțional deoarece asociem mâncarea cu ideea de recompensă. După o zi stovitoare la birou sau după o perioadă stresantă, ne recompensăm cu o farfurie de mâncare sau cu ceva dulce. Mâncăm emoțional și pentru că asociem mâncarea cu ideea de confort. Atunci când ne simțim bine, când suntem în concediu, când privim un film la televizor, avem tendința de a mânca sau de a ronțăi, dar acest lucru nu are neapărat legătură cu senzația de foame. Nu în ultimul rând, mâncăm emoțional și pentru a umple un gol interior, precum singurătatea, stresul, oboseala, nevoia de validare, nevoia de a vorbi cu cineva, toate duc către a consuma alimente, deoarece astfel obținem o satisfacție imediată. Ce este de făcut în momentul în care ne hotărâm să luptăm cu kilogramele în plus și dorim să ținem cont și de câțiva factori psihologici? Este foarte important să conștientizăm că odihna are un rol important în pierderea kilogramelor, deși pare foarte greu de crezut, atunci când nu dormim suficient, nici nu putem să slăbim suficient. Este foarte important să ne facem timp pentru mâncare. Dacă devenim flămânzi, devenim și irascibili sau foarte stresați, iar deciziile pe care le luăm nu sunt neapărat cele mai bune. Este de asemenea important să nu asociem mâncarea cu ecranele, să nu mâncăm în fața televizorului și să nu mâncăm în fața calculatorului, deoarece creierul nostru nu va înregistra și actul de a consuma alimente și ne va fi în continuare foame. Să aveți grijă de voi!